Jeju air crash today. Variabla mia. Variabla mia. Bă, mine mă enervez când vorbești prea multe de accidente de avioane. Bă, mă irită pe creier. Mă. Bă, poți să-mi spui și mie ceva care nu înțeleg la mașina asta din jocul ăsta? Băi, efectiv când bușesc, bă, vină pe joc.